I-am dat drumul. Păi dat drumul, că deja m-am plictisit. Nebunia a început, nu pot să mai stau niciun minut pe loc. Lasă valul să te ia dacă vrei să vii. Poți să faci orice, nimeni nu te va opri. Cu mâinile în aer, așa îmi place mie. Cu treaba în hârtie, așa îmi place mie. Cu fata lângă mine, așa îmi place mie. Ascultă muzica, mie place așa. Asta sunt eu, asta sunt eu. Sunt băgat în treaba asta și am să fiu mereu. N-am nevoie de alții colegi cu poze. Am nevoie de platane, microfoane și boxe. Nu poți face la asta același lucru, dar nu mai are rost să te demonstrezi. Fac și eu ce pot, noaptea asta-i lungă. Lumea principală la bord. Din presat obicei, piesa mea de mor. A început asaltul, femeia vrea la altul. Sexul feminin face și mai multe cazuri. Dacă inima pe cât pe puțină veselie. Muzica mea e cea mai criticată maladie. De la pornografie, polemie, drogerie. N-a rămas decât un pataj, dacă cine știe. Care facă ceva, poate se poate mai bine. Dacă tu nu poți atunci, lasă-mă pe mine. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație. Ca să devii și relație. Aglomerație, mare agitație. Am ajuns la destinație. Ca să devii la degrație. Cu mâinile în aer, așa îmi place mie. Cu treaba în hârtie, așa îmi place mie. Poți fac aceeași chestie, dar n-are rost să demonstrăm aici. Ce mai pot să spun? Dă-ți mâinile peste cap. Mâinile peste cap, mai fă o dată cu aia. Mâinile, nu cred că ai făcut-o. Ba da, mă, am făcut la început. Mai fă o dată. Bă, frate, bă. Am 10 ani în spate, chiar din 2003. Cu femeile în stânga și în dreapta mea. 360, ai 20 de secunde. Capul la disciplină. Pula era pe lider și asta n-avea rost.